Băga mea și pula în Lidl. Să-mi bag pula în Lidl. Mă bed, mă înjur pe mine singur. Să-mi trag 2 pumni în cap eu, singur. Hai, băga mea și pula morții tăi cu semnalul morților, mătii. Băga mea și pula în range-ul mătii și în rasa ta și în morții tăi. Doamne, atât ai și tu grijă de mine mâine, să nu-mi dea Stocksley. Să mă trimit oriunde în altă parte, dar nu Stocksley. Neața, frații mei, pe Neața, frații mei peloponezi, și bine v-am găsit la un nou vlog, o nouă trucăreală, o nouă așteptăreală. Băi, frații mei peloponezi, ca să nu ziceți că sunt eu muist și că sunt eu cu muia, stați așa, să scot camera. Avem 31 de minute de când așteptăm să coboare într-un minut un șofer sau să ajungă la mine. Sunt parcat în firmă aici lângă pompa de... Aici e pompa de gaz. La 6 și un sfert m-au sunat ăștia. La 6 și un sfert m-am dus să-mi agăț vagonul. Și m-au sunat ăștia: Adrian, vezi că trebuie să iei un șofer de aici din firmă și să-l lași la Doncaster, pentru că trebuie să ia de acolo un camion sau nu știu care e treaba. Ce trebuie să fac, de ce trebuie să ajung acolo, nici nu mă interesează. Zic, ok, acum agăț vagonul și mă duc la pompă. Dom'le, du-te acolo, că te așteaptă acolo. Ajung aici, șofer. Zic, hai mă, că stau până la 6:30, mai fi pe aici, pe afară, pe la o cafea, pe la ceva. Îi sun pe ăștia la 6:30, dom'le, acum coborâ scările, stai acolo că vine acum. Zic, bine, pula mea. S-a făcut și 45 și 50, sun iar. Dom'le, sunt aici, n-a apărut nimeni, n-a văzut pe nimeni, unde căcat e? Dom'le, că acum coboară, acum vine, așteaptă un minut. Bine, aștept, s-a adus un sfert de oră. E 7, tot aici sunt, n-a venit nici dracu. Și nu știu de ce am impresia, nu știu dacă vedeți voi asta așa să dau eu pe cameră, pe undeva pe aici, de unde a plecat camionul ăsta. Acolo e locul de fumat. Și acolo sunt vreo 3-4 șoferi. Nu știu de ce am impresia că e unul dintre ei care pur și simplu stă la taclale, îl doare în pulă. Îl doare în pulă că eu trebuie să ajung la Peterborough, că am 2 livrări, că trebuie să mă întorc și acasă, că nu mai fac tramping. Îl doare fix în pulă pe el. Fix în puletă îl doare. Da, primul vlog de când nu mai fac tramping. Săptămâna trecută am muncit 4 zile, dar nu am filmat, o să vă povestesc câte ceva. Ce să zic, așa să plec din firmă și ne revedem după aia. Doar așa, să încep și eu ziua așa, cu nerv, că de obicei jobul aici trebuie să înceapă cu nervi ca să te simți bine. Asta e regula, bă, dacă ceva, când ceva merge bine la ritmul trebuie să fie cu nervi. Dacă e calm, nu merge bine. No. N-ai cum să începi să fie totul calm, să fie... Nu, totul e pe nerv aici. Totul e pe nervi, băga mea și pula în nervii vieții. În nervii vieții să-mi bag pula eu. Uite-l mă pe cap de cretă, mă. L-am adus la camion, mă, pe el durea în pulă. Pe el îl durea la puletă că trebuie să vină la camion. Stătea omul la țigări și la cafea, băga mea și pula în gura lui. Zic, îl întreb: bă, de ce ai stat acolo? Mi-ai zis aia că de la 6 și un sfert mă aștepți. Păi, dom'le, am stat acolo că nu te vedeam. Păi dacă ăștia mi-au spus să vin la aia de gaz, ți-era lene să vin la... Stăteai acolo la taclale cu aia. Ce, nu te-ai supărat? Păi nu că m-am supărat, dar am stat aia, m-a așteptat 40 de minute degeaba. Mă duc acum la livrare, am de livrat la Peterborough, la Draci, la Laci, nu ajung. E vineri, vreau să mă întorc acasă. Că nu mai fac tramping. Nu mai sunt la boschet să dorm. Băga mea și mâna în sân la coaie. Pe el durea la pulă, îl trăgea de timp pe acolo. Așa cum zicea, domnule, a venit aici, ia camionul ăsta de aici, de la Doncaster, și trebuie să se ducă cu el, cu vagonul în firmă. Faci, mă duc în firmă, până mă duc în firmă, să face 12, mi iau o pauză și se duce ziua de astăzi. Adică e ora 8, până în firmă face 40 de minute, în pula mea, ajunge la 9. Băga mea și pula în gura lui.
Și eu trag ca prostul, să muncesc, să ajung, să fac, să dreg, să pădrecu să mă pieptăne. Pădrecu să mă pieptăne pe mine. Mamă, știi când ies eu în sensul ăsta giratoriu? Mâine. Mâine pe vremea asta ies în sensul ăsta giratoriu. Aha. Hai că ieși eu după Volvica ăsta, haide bă. Mamă, de-abia trag de paleții ăștia, dacă nu zici că am pietre de moară. Pietre de moară zici că am. Hala. Hai că l-am adus și pe ăsta. Băi, frații mei peloponezi, ce să vă zic? Mergem la, v-am spus, la Lidl, la Peterborough. Trebuie să descărcăm, vă zic imediat, trebuie să descărcăm 12 paleței și 13 avem în altă parte. N-avem GPS-ul pe mașină. Să sperăm că a doua livrare știu, adică am mai fost acolo. Știu așa unde e, dar nu mai știu exact traseul. Și nu știu pe unde, o să vedem când plecăm de acolo, de la Peterborough, de la Lidl sau Aldi, ce dracu am zis că fac. Și vedem, probabil de acolo din zonă cred că or să mă trimită să încarc de la Cația, de la Partner Logistic, nu știu, așa cred sau așa zic, nu știu ce să... Alte pe acolo în zonă ar mai fi, nu știu ce să mai fie, să mă trimită la Metul, să schimb vagonul, nu știu dacă o avea timp. Nu știu dacă avea timp, mai ales că m-am și abătut să-l aduc pe ăsta aici în Doncaster. Am abătut ceva de la traseu, să mai duc ceva timp. Dar vedem. Vă țin la curent. Ia vedeți, frații mei, pe după ce am primit, unde am ajuns. Băga mea și pula în Lidl. Să-mi bag pula în Lidl. Lidl Biddle. Băi, am ajuns și noi aici la Lidleanu. Mergem și noi acum să băgăm la rampă. Rampa... Cât aici, mă, am și uitat să-mi bag pula. Băi, eu am probleme grave cu memoria asta scurtă așa. La rampa 91, acum mi-o să aminte. La 91, după care ieșim aici și așteptăm să sugă ăla. Nu să sune, să sugă, așteptăm. Așteptăm să sugă ăla. Bă, surprinzător de bine a mers pe A1 până aici. Nu mă așteptam să merg vinerea așa de bine. Super lejer, super liber. Asta e liniștea înaintea furtunei, furtunii. Liniștea înaintea furtunii. Să vezi haos ce o să fie când ai plecat spre casă. Să vezi atunci haos. În ce parte era, mă, rampa? În partea aia. Am fost de vreo 2-3 ori, dar nu știu de ce tot uit. Nu știu de ce tot uit. Acele și ala ăștia. Bine, când am descărcat, au tot vagonul aici. Că n-am nici geacă, la mine n-am nimic. Acum dacă sunt la figuri să ajung acasă zi de zi, n-am ce să mai meu. Plec de acasă îmbrăcat și ghiozdanul cu un încărcător, ceva de băut și atât. Mamă, ce e aici? Haos! Opa. Dacă n-au pus ăștia aici la opritoare de-astea, speed bumperele vieții, zici că în pula mea fac ăștia raliu pe aici. Bă, mea și... Bă, zici că fac raliu ăștia, mă. Avem și mașini de raliu. Aoleu, mamă, mamă, păi dacă stătea camera aici, înseamnă că e haos. 91, uite, ne băgăm și noi aici după... Ce dracu, bag după partea asta. Nu mai stau să mai mă întorc. Bag după partea asta, uite așa. Stai acolo, boss. Și 1. Asta e. Fata mea trebuie să te întorci repede. Ca
Să băgăm și noi la rampă. Uite așa. Mersi, boss. Uite și ăsta tot pe aici bagă. Trebuie să mai deschidem și ușile. Trebuie să mai deschidem și ușile. Băi, mi-am luat Adidas. N-am mai stat cu bocancii. Mai ales că acum nu mai mă descalț. Și mi-am luat Adidas de ăștia, chinezării de-astea. Probabil ați văzut pe la toți. Bă, și surprinzător chiar sunt foarte legeri. Bine, dacă m-a prins ploaia, m-a făcut căcat, harcea-parcea. Oricum să numesc Guisa. Sunt 20 de lire, 25 de lire am dat de pe eBay. Dar momentan foarte legeri. Bine, să vedem cât or să țină. Am zis că dacă tot nu mai stau desculț acum în cabină, n-are rost să mai iau bocancii aia. Erau foarte grei. Dar ăștia sunt ok așa. Chiar arată și bine așa. Nu arată foarte botocănoși. Dar merge. Opa, așa. Nu mai știu pe unde se intra pe aici. Acolo, parcă. Da? Gata, boss. Ok. Trebuie să luăm avariile. Puneți noi pe ciocane. Că dăm la ciocane 10 și 8 minute. Revin după ce descarc, că n-am cum să intru cu camera acolo. 30 de minuțele, 29 de minute de ciocane. A ciocănit fratele vostru, dar a luat dracii. Am vreo 3 palezi rupți. N-avem ce să facem. De fapt, i-au rupt ăștia când i-au băgat, nu că i-au rupt eu când i-am scos. Și... ce ciudat ce să conduci încălțat. Și tragem acum din rampă și mergem după aia în parcare, să așteptăm să sune pagerul vieții, să luăm acte, să sperăm că nu refuză ăștia nimic. Dacă îmi refuză, trebuie să mă întorc să iau. Băga mea și pula în Lidl. Să-mi bag pula în Lidl. Ne vedem mai încolo. Gata, frații mei, pe lăpânezi, mi-am luat și actele. Bă, destul de repede. Mi-am luat actele în 20 de minute. În 20 de minutele mi-am luat actele, nu vine să cred. 3 ore de condus. Nu avem nevoie de pauză, oricum avem nevoie doar de 15 minute. Doar de 30 de minute mai avem nevoie de pauză. Gata, Lidl, muie Lidl. Sper să nu mai vin. Nu știu de fapt nu știu ce se întâmplă. Știu ce se întâmplă de primesc eu numai Aldi și Lidl, că sunt la agenție și de-aia. Băga mea și pula să-mi bag. Am avut și duminica trecută, cred. Da, duminica trecută, în prima tură de șofer de zi, evident m-au și coafat ăștia. Vineri am făcut un job lejer, am coborât până pe la Milton Keynes pe acolo. După care am încărcat din Nottingham și m-am dus acasă, lejer, vreo 12 ore, ceva de genul ăsta. Sâmbătă m-au coafat oamenii cu Stokesley. Care ești, că nu pot să îți răspund my wifi, nu pot să-ți răspund my wifi. Da, ziceam că sâmbătă m-au coafat cu Stokesley, am făcut la curs între Stokesley și Boroughbridge. Nu știu, cred că m-am adus vreo 4-5 vagoane, nu mai știu câte am adus. Am tot schimbat. Duminică mi-au dat Aldi. După care m-am întors în firmă și mi-au spus, domne, vin în firmă și te duci la Washington. Și am zis, mamă, bine că am scăpat de Stokesley. Și de unde? Am ajuns în firmă, m-au coafat chiar cu Stokesley.
Și am stat la Stocksley vreo 6 ore pentru o încărcare. Până la urmă am ajuns în firmă cu vreo 7 minute peste 15 ore. Ce să le faci? Scos bun. Altceva ce să faci? Ce să le explici celor când de-aia sunt bătuți în cap? A venit unul care... Hai, băga mea și pula morții tăi cu semnalul morților, mătii. Băga mea și pula în range-ul mătii și în rasa ta și în morții tăi și în Land Rover-ul morților mătii în gât. Băga mea și pula măta. Bă, cea mai proastă rasă de șoferi posibilă și imposibilă sunt ăștia care nu dau semnal, bă. În sensul giratoriu. Bă, cea mai proastă rasă de oameni de pe pământul ăsta. Nu cred că există om mai prost pe pământul ăsta decât la care nu dă semnal. Băga mea și pula în rasa lui. Hai, boss, bagă-te. Că n-ai să vezi așa ceva, să-ți mai dai o voie. N-ai să vezi. Așa, și ce-am dat la... Duminică când am ajuns acolo, am ajuns pe la 3:30 parcă. Și am spus, ăla care ne încarcă vagoanele e un fost șofer care încarcă vagoane acolo și le mute, unul dintre șanteri de fapt. Și am spus, bă, vezi că am program până la 9, la 8 trebuie să plec de aici. Până în firmă faci 40-45 de minute, până lași vagonul. Am spus, bă, la maxim 8 să plec. Da, domne, stai liniștit că până la 8 ești gata. Omul a plecat la 6 acasă, că i s-a terminat tura, că e așa muncesc în 2 ture, 6 dimineață, 6 seara, 6 seara, 6 dimineață. Și m-a lăsat acolo, amanet. Bineînțeles că el nu a spus lor de la Stocksley de acolo, că după aia evident că m-au încărcat ăia. Au continuat să mă încarce. El n-a spus. Bă, la 8 fără un sfert mă duc și eu la ei. Bă, vedeți că trebuie să plec și eu la 8 acum. Păi cum, domne, cum să pleci? Că ai decât 6 paleți în zi. Ai doar 6 paleți în vagon. Trebuie să mai stai, să iei măcar 15-20 să pleci. Zic, bă, mâncava și pula voastră. Bă, eu am vorbit cu James, cu ăla care era acolo. Nu James, Dean, nu știu cum era că chema pe ăla. Da, Dean. Zic, am vorbit cu ăla de la 3:30, frate, că eu la 8 trebuie să plec. Hai că mai băgăm, hai că pleci la 8, că mai băgăm 2-3 paleți și scoatem actele imediat. Bă, să-mi bag pula în dracu dacă nu de la 8 fără un sfert până la 8:30, 8:20, nu mai știu cât, n-am plecat de acolo cu aia. M-am certat, le-am spus să-mi dea cheile că trebuie să plec, că dau peste program, îi doare pe aia în pulă. Lasă-ne că scos bon, că nu se întâmplă nimic, că pula mea. Bă, fix durerea aia în pulă, de n-au niciun stres, nu interesează pe ei. Bă, interesează să mai pună 2-3 paleți în vagon. De parcă e vina mea că de la 3:30 până la 8, în 4 ore jumate, ei n-au avut timp să înfolieze paleți. Ca aia fac ei acolo, înfoliază paleți, pun cutii, etichetează și bagă în vagon. Mamă, și m-am enervat cu aia și, bă, eram sigur. Când a zis, când a vorbit cu nevastă mea că mă schimb pătura de zi, am spus să vezi acum iar stres și nervi. Pentru că ați văzut la tramping cum era, curse lungi, fără bătaie de cap. Nu prea să tai pe la încărcări, pe la descărcări, te duceai doar cu de-astea lungi, pula mea. Acum e clar și mă aștept acum, în weekend, mă aștept mereu să primesc Stocksley acum. Mai ales că nimeni nu suportă dintre angajați să facă jobul ăla. Și acum ce zice, bă, las că ăsta la agenție, ce să facă? Dacă vrea. Și mai e și altceva la mine. Faptul că ăștia la agenție nu prea trimit aici șoferi de zi sau de noapte, trimit doar tramperi. De fapt, Ritbol așa a spus, dom'le, avem nevoie de tramperi. Și am spus lui asta, bă, caută-mi un job în care să ajung zi de zi acasă, relativ aproape de mine, să nu pierd prea mult timp pe drum, că nu mai vreau să fac tramping. Și după aia zicea că vrei să vorbesc la Ritbol și am spus, bă, dacă poți să vorbești și sunt aia de acord, e ok, nicio problemă. Îl fac și pe ăsta, e aproape de casă, știu joburile, pula mea. Dar îi zic, de obicei pe timp de zi așa nu prea au nevoie de șofer, că au câțiva angajați care muncesc peste weekend, ei au nevoie de tramperi în principiu. Hai, las că văd ce rezolv cu ăștia și te anunț. Și într-adevăr m-a anunțat femeia, domnule, uite, ți-am făcut rost, am vorbit cu ea, au spus că e ok să faci tură de zi la ei, începi în fiecare zi la 6 dimineața, zic, e perfect, exact cum mi-am dorit. Evident, vineri când m-am dus la birou sus,
direct îmi dăduseră, nu mai știu, am avut Dagenham și Snowland. Și am spus, bă, stai mă așa puțin, zic, păi a vorbit la agenție să fac de zi. Dar la capul când auzi la că vreau să fac de zi. Zic, bă, dacă vreți, dacă nu mă pot duce acasă și aia e, n-am. Zic, nu mai vreau, nu mai pot să fac tramping, trebuie să fiu acasă zi de zi. Până la urmă au înțeles, adică au înțeles și au dat seama. I-am zis, uite, și mesaj de la agenție, nu știu cu cine au fi vorbit, cu managerul de tură, de zi, de noapte, de pula mea, a vorbit, am mesajul, că mi-a zis că e ok să vin de zi. Și acum mă încalță și mă aștept să fie stresul ăsta așa, stresul să ajungi acasă la program, să nu depășești, altă era când erai tramper. Te opreai unde găseai de parcare și aia era. Acum, Dumnezeu cu mila, plus cele mai urâte joburi posibile și imposibile, vă dați seama, nu? Da, și am schimbat de la tramping la șofer de zi, o să bag doar 4 zile, nu mai bag a 5-a zi deloc. Motivul schimbării, na, mai mult timp acasă. Soția deja nu prea se mai simțea bine cu plecatul ăsta, cu statul plecat, cu nu știu. Toate că ajungeam acasă, ați văzut, se întâmpla cam în fiecare săptămână, în fiecare sejur să ajung o zi sau două pe acasă. Chiar și să și dorm, dar nevastă mea că nu mai are atacuri de panică, că e singură în casă, seara, nu știu ce, nu-i mai convine, toate că la noi în zonă nu se întâmplă nimic, da? Da, o înțeleg. Și acum gata. Iar planul meu ar fi în felul următor: să bag câte 4 zile până vin în concediu, adică în septembrie. O să am concediu vreo 2 săptămâni prin august. Iar din septembrie când vin, să bag fix 3 zile: luni, marți și vineri. Bag luni, marți și vineri de zi și sâmbătă și duminică să stau acasă. Bine, și o să mai stau acasă miercuri și joi, dar atunci noi soția acasă, că e la muncă și sunt cu fata. Și atunci o să avem și noi timp, sâmbătă și duminică, 2 zile, toți 3 acasă. Nu mai stăm ca acum o zi acasă, toți 3. Și ziua aia, de fapt, marțea, Eva e la grădință până la 3:30, sunt cu soția, adică nici nu prea poți să pleci, să faci ceva până la 3, doar așa, ceva local pe aici. Acum, na, o să vină și vacanța în iulie, sau nici nu mai știu când naibii are vacanță. Mi se pare că și săptămâna viitoare începe, iar are vreo săptămână sau 2 vacanță. După o să înceapă iar în iulie vacanța. Ok, o să fim atunci o zi în care suntem toți acasă, dar în principiu mi s-a luat, vreau să fiu sâmbătă și duminica acasă. Și planul cam ăsta ar fi. N-am nevoie de cine știe ce bani. Mi-am făcut eu niște calcule, la alea 3 zile aș lua undeva la 500 de lire, ceea ce ar fi pentru mine ok. Mai am eu niște venituri pasive așa, care mai acoperă acolo ceva bonus. Poate mai crește venitul ăsta pasiv puțin mai mult. Mai ia și soția acolo pentru alea 2 zile pe săptămână, ia 1000 pe lună, 900, 1000 pe lună. E mai mult decât perfect. N-am nevoie, frate, nici de bani, nici de nimic. Am nevoie să am timp, să mă duc să fac ce vreau, să ne plimbăm, să petrecem timp. Cu 500 pe săptămână pentru alea 3 zile, pentru mine e mai mult decât jujuc și mujuc. Mujuc este. Mai ales dacă și maximizez la 3 zile, la 15 ore toate, e mai mult decât perfect. Deci dacă reușesc să fac asta din septembrie, sunt cel mai fericit. Cel mai fericit. Să muncești doar jumătate de an. De fapt, chiar mai puțin de jumătate de an. Până la urmă, ăsta e interesul meu. Să duc o viață liniște și fără să mai stau muncă, dar nu mai și de tine. Lasă, frate, că am muncit până acum. V-am spus, n-am nevoie nici de averi, nu vreau nici palate, nici nimic. Vreau să am timp pentru mine, pentru hobby-urile mele, pentru nevastă mea, pentru fată, să pot să pleci undeva în weekend. Pentru că acum degeaba am 3 zile libere în timpul săptămânii dacă nu pot să plec nicăieri. Așa, atunci când ai liber de alea 2 zile, poți să pleci de vineri seara. Poți să le spun ăstora, bă, încep vineri la 3-4 dimineața, să știu că termin pe la 4-5 seara și am plecat de vineri. Și ai vineri, sâmbătă, duminică, te întorci duminică seara frumos, te duci după aia luni la muncă, relax. Pam. Cam asta e
motivul mișcării de la tramping la tura de zi. Ați văzut că după ce am spus că nu mai vreau să-mi iau nici camion, nici nimic, am zis, bă, mă focusez în principiu pe mine și pe timpul meu. Vreau să revenim la călătorile de weekend pe care le făceam cu nevastă mea înainte să apară Eva. Acum că a crescut Eva, poate reuși să o convingem să stea după noi, să meargă după noi, să înțeleagă și ea una alta. Și v-am spus, banii mi-ajung, nu am nevoie de mai mult. Dacă îmi vin din altă parte mai mult, cu atât mai bine. Și cred că de atunci o să fiu și mai relax, și mai zen. Dacă îmi reușește planul ăsta și o să pot să muncesc doar 3 zile, ar fi genial. Deci genial, genial. Poate ori mai crește și ăștia ratele de plată. Dacă e și mai mult la 500, cu atât mai bine. Și până la urmă, dacă mai să am nevoie de bani și astea, pot suna oricum pe ăștia de la Red Bull, că ăștia oricum au nevoie de șofer mai mereu. Și le spun, bă, dacă vreți mai bag o zi extra. Sau 2, sau pula mea, oricum. Știi cum e? Nu mai ești obligat sau asta. Ești la mâna ta. Vrei să bagi mai mult sau mai mulți bani? Ei suna, bă, vedeți că vin și eu un cozi în plus. Nu o să zică ăștia nimic niciodată. Niciodată. Da, mergem la Kitchen Range. Sunt și ăștia aici aproape, tot lângă Peterborough. Doar că o să ieșim pe fostul A14, care acum nu știu ce număr are, A100, 1000, Slobuz la tavă. Mergem puțin, doar ieșim după el și intrăm pe A141 și după aia ieșim imediat după A141. Am mai fost acolo v-am spus că nu am GPS, am mai fost acolo de mai multe ori în trecut. M-am uitat acum puțin pe Google Maps, mi-am adus aminte așa cam ce și cum. Să vedem, descărcăm și aici și după aia să vedem unde mă trimit ăștia pentru reîncărcare. De fapt, cred că o să și descărcăm și o să stau să fac și pauză. Că oricum am deja 3 ore și 10 de condus. Mai fac până la ăștia vreo 10 minute, un sfert de oră. Și după aia fac pauză și să vedem și unde mă trimit ăștia la încărcat. V-am spus, posibil să mă trimită la West Beach, care e relativ aici, aproape la 40 de minute, nu știu cât fac până acolo. Ar mai fi și Metworld, dar e așa cu duș întors, cu ăsta că e A17, sunt niște lucrări și nu mai avem voie să circulăm pe acolo, trebuie să ocolim pe A47, tot pe acolo, pe zona aia, pe la West Beach, trebuie să ocolim. Ar mai fi la King's Lynn, să încarc la Frozen, Green Frozen, sau nu mai știu cum am uitat cum se numesc ea, Frozen Green sau Slobos la tavă. Sunt ceva locații pe aici, prin zonă unde pot încărca. Vedem, vă țin la curent. Uite, pe aici mergem, pe ăsta a fost o A14 care se numește, acum A1307. Acum A14 e mai în față, porțiunea nouă care e gen autostradă și pula mea. În fine, ne revedem după ce descarc la ăștia, nu? Cam așa ceva. Frații mei peloponezi, am terminat de descărcat la a doua descărcare. Și ce credeți? Am reîncărcat-o de aici și mergem acasă. Da, boss, fă-ți presiune. Știu că n-ai, fă-ți presiune. Trebuie să ieșim și noi din shithole-ul ăsta. Urâtă firmă. Dacă nu m-au coit ăștia pe aici, am descărcat. După care mai zis, du-te în partea elaltă, te întorci după aia să încarci, că a băgat altul la descărcat. N-am mai putut să mai bag de pe partea aia, de pe blindside, pentru că era curtea aia plină de căcaturi, n-aveai cum să bagi. Ăia tot insistau, dom'le, că poți să bagi. Bă, n-ai cum, ce dracu, nu sunt cium de mâini și dacă există o posibilitate o rezolv, dar nu merge. Și a trebuit să ies afară aici, să mă întorc, să vin înapoi, să intru cum trebuie, să pot să bag. Din păcate n-am apucat să filmez, că eram cu aia acolo, m-au umplut de nervi și de spume. Dar dacă mai ajung aici o să vă filmez. Băi, este 3 și un sfert și am plecat și noi spre casă. Facem 3 ore și un pic până acasă. Bine, probabil cred că să facem ceva mai mult pentru că este traficul de pe lume. Acum vă dați seama, este vineri. Și probabil o să cam prind prin zona aia pe la Doncaster, pe acolo să prind aglomerație. Uite, nu m-am uitat și eu pe Google Maps măcar când am plecat, să văd dacă am ceva pe drum, dar mergem cu Dumnezeu înainte. Mergem cu Dumnezeu înainte. Bă, nici m-am uitat cum ies și eu de aici, că nu pot să ies înapoi.
Ia stai așa. Stai așa că nu e așa. Nu avem voie să ne oprim aici, dar ne oprim, că nu vine nici dracu. Bam, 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 bam. Unde ești? Cum ieșim și noi de aici? 141. Asta ieșim aici. Și... asta este în A1. Ok, ieșim în A1 direct din 141. Scuze, my bad, nu m-am uitat. My bad, mă înjur pe mine singur. Să-mi trag 2 pumni în cap, eu, singur. Artă-mă pe mine. Da, ieșim de aici imediat în A1. Și mergem, cât e mult? 31 sfert, 37, la 7 și un pic. Trebuie să las și camionul la Volvo. Am impresia că e unul dintre camioanele care le vor scoate din circulație, pentru că v-am spus, sau nu v-am spus, nici nu mai țin minte dacă v-am spus în ultimul vlog. Au adus și vreo 15 sau 20 de camioane noi, din ce am văzut pe motorină. Și probabil o să mai scoată din astea 68, 2018, astea cele mai vechi. Ăsta are deja 735.000 de kilometri. Boss, nu te muta că am timp să ies, dar îți mulțumesc, oricum ești deosebit. Chiar aveam timp să ies. Dar dacă așa ești deosebit, așa să rămâi. Trebuie să ne dăm și noi toate astea pe modul sport. Pe modul turbo. Deci noi ieșim pe prima ieșire, pe a doua ar trebui să ne dea în A1. Cel puțin așa arăta acolo. Iar prima ieșire cred că nici nu avem voie. Sau ce scrie aici? Brampton Zone, dar nu avem voie. Dar e interesant chestia asta. Eu am venit de pe A1, am intrat pe fostul A14 și ăsta este tot așa. Interesant. Interesant. Deci nu asta. Au. Următoarea. Următoarea și ar trebui să ies în A1 în partea aia. De fapt, cred că chiar paralel cu A1. În fine. Mai revin cu update, să vedem cum e drumul spre firmă, dacă mai e ceva important de zis. Mamă, ies ăștia pe autostradă, zici că îi împinge vântul. Zici că îi împinge vântul, mâncați-aș gura ta. Așa că noi trebuie să ne băgăm pe banda asta să ieșim. Noi trebuie să ne băgăm pe banda asta să ieșim. Păi asta e că avem aici un indicator, cred că e posibil să meargă banda aia direct în A1. Asta e așa, să vedem. A1 sud, A1 nord. Da, exact ce am spus. Banda asta merge. Asta trebuie să ieși mai pe A1 nord. Mamă. Am stat aici ceva, am ajuns naibii la 12. E 35, am stat 3 ore aici. Și descărcat și încărcat. Lejer astăzi, super lejer. Sper să nu-mi dea mâine Stocksley. Doamne, atât ai și tu grijă de mine mâine, să nu-mi dea Stocksley. Să mă trimit o oriunde în altă parte, nu Stocksley. Că îmi bag pula în Stocksley, și plictisitor și urât. Și nu vreau nici plictiseală, nici urățenie. Nu vreau nici plictiseală, nici urățenie. O pui de chef, Adriane? O pui de chef? Cu 7.700.000 de tone, plecăm tot cu 7.700.000 de tone. Aha, și acum am ieșit în A1. Am înțeles.
Sper să fie ok traficul pe A1 în sus. De obicei e ok. O să fie probabil aglomerat pe acolo pe la Granham și pe la Doncaster. În principiu. E și ora asta care chiar o prinde o oră de vârf. Adică e 3 și 20, deja e vineri, toată lumea pleacă și mai devreme de la muncă. Să vedem, vă țin la curent. Băi, frații mei peloponezi, n-am mai filmat nimic pe drum. N-am avut ce. Chiar am venit aproape ok. Am prins ceva aglomerație, evident, pe la Doncaster. Era și un mic accidentuț. Nu accident, accidentuț. Și am stat puțin pe acolo, așa, s-a mers în coloană. Dar nu cine știe ce. Uitați acolo camioanele la noi, despre care v-am zis mai devreme astăzi. Oh, cred că au mai venit mai multe. Oho! Sunt aici, câte sunt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nu m-am numărat bine, mă. Sunt 15 camioane noi și văd că toate pe motorină. Da, toate pe motorină. Ia uite de cum stau alineate, încă nu sunt inscripționate. Sunt tot de 460, nu? Cred că tot de 460, văd că nu mai am inscripție pe ele. Da, am ajuns și eu în firmă, trebuie să las și eu vagonul ăsta pe undeva. După care trebuie să lăsăm capul tractor la Volvo. Pe unde să îl las și eu? Pe domnul vagonet de leu. La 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 la. Bă, inițial îmi anulaseră ăștia jobul de mâine, dar te băgăm și noi aici. Dar după aia au revenit, a zis că să vin până la urmă mâine. Oricum, cu chestia asta, acum să ajung acasă zi de zi, peste weekend, o să mă aștept la... M-am dus capula. O să mă aștept la shifturi cancelate. Ce dracu am, mă, ia uite și cum m-am dus. Te în gură, Cătăline. Ce, mă, nu mai știi să bagi într-un loc de parcare? Așa de prost ești? Da, acum ar trebui să mă aștept la shifturi cancelate, pentru că ei au angajat să facă cursele astea de zi. Pentru ei problema era cu tramping-ul peste weekend, tocmai de-aia am avut mereu de muncă, dar să sperăm că am și de acum încolo și că nu or să mă țină așa cu shift-uri cancelate. Pula mea, nu știu. Mă gândesc să le mai zic în felul următor: să-mi dea vinerea job de zi, sâmbătă să rămân afară, să mă întorc duminică seară, cum ar veni acasă, deci să stau o noapte afară, și luni, evident, iarăși job de zi. Să vedem. Să văd cum se comportă băieții. Să vedem. Ce ai făcut, boss? Stai așa să luăm ăsta în cabină, pentru că o să rămână camionul la Volvo și probabil o să rămână pe stradă. Așa. Să sperăm că avem loc să-l parcăm pe stradă la Volvo, pentru că acolo de obicei e cam haos. O grămadă de camioane la revizii, la dragi, la laci, la maci.
Și au o curte foarte, foarte mică. Hai, boss, te lași tu în jos. Mulțumesc. Mulțumesc, boss. Stai așa că trebuia să pun ceva. Pentru că n-am avut acte la vagonul ăsta. Să știe ăștia ce vagon e cu ce Marlow Foods. Să lăsăm așa. Să-l vadă. Pentru că n-am avut acte și oricum am venit cu el direct aici în parcare, n-am mai vorbit cu șantării. Normal trebuia să-l bat la rampă, la Store 3, dar nefiind nicio rampă liberă, l-am adus direct în parcare. Da, și așa am cu ăștia cu shift-urile. O să vedem dacă mă țin ocupat, dacă nu o să le spun așa, bă, fac vinerea shift de zi, sâmbătă, duminică cu o noapte afară și luni vă fac chiar de zi. N-ar fi chiar rău. Chiar n-ar fi rău, pentru că ăștia au nevoie în principiu de tramper peste weekend și atunci, dacă vinerea se fac joburile de zi, dar nu mai e niciun inscripționat, dar cred că tot de 4,60 sunt. Mai ales că sunt foarte economice. Nu cred că la ei de 500 iar. Nu cred că la ei de 500. Gata și ziua de azi, cât am făcut? 12 ore jumate. Până lăsăm astea, pontăm și noi un 13 acolo, să fie. Să fie. Oh, și scapă și ăștia de jegurile astea foarte vechi. Cred că, dar nici nu cred că mai sunt 15 de astea vechi. Gen ca asta pe care l-am eu astăzi, 68 plate. Adică 2018. Mamă, o grămadă de camioane în curte. Pentru o vineri seară la ora 6 foarte multe camioane. Chiar foarte, foarte multe. Ia uite, știi ce e aici. Bine, astea sunt astea pe gaz care am înțeles că nu mai circulă în weekend. Nu știu de ce. Bănuiesc că nu mai circulă în weekend pentru că am tot văzut că au probleme cu stația asta de alimentare și cred că ea în weekend nu muncesc și n-au cum să vină să repare. Și atunci rămâi fără, n-ai cum să alimentezi sau nu înțeleg care e rostul de ce nu lucrează cu ea în weekend. Dar mai bine, de încălca, nu mai stai cu grija alimentatului. Nu mai stai cu grija alimentatului. Mamă, poate trebuie să vin la Volvo pe jos până aici în parcare. Băga mea și mâna în sân la coaie. Cum m-au nimerit pe mine astăzi cu camionul ăsta. Oricum a avut la emoții, că știa că sunt tramper. Când m-am sunat de la auto și face: Adrian, ce faci? Zic: pe la încărcare. Și păi și când ajungi în firmă? Zic: păi astăzi. A, da, nu faci tramping? Zic: nu mai fac tramping. A, perfect, că e camionul pentru revizie și trebuie să ajungă la Volvo. Să trăiești, doamnă, să trăiești. Nu dădeam peste tine, să știi. Chiar nu dădeam peste tine. Nu dădea băiatul peste tine. Ia să vedem dacă găsim loc la Volvică. Aha, găsim. Bine, o lăsăm chiar aici. Mergem mai... Intrăm mai în adânc pe stradă. Dângă, dângă, dângă. Bă, surprinzător, nu sunt chiar așa multe camioane aici. Chiar nu sunt așa multe. Unde o lăsăm și noi? Uite aici, în spatele ăstuia, de la Revis. Ok, hai să dăm și noi cât mai aproape, cât mai aproape, cât mai aproape, cât mai aproape, aproape. Atât. Ok. Așa. Hai să strângă și băiatul toate acareturile de pe aici și așa.
Hai, boss. Așa. Băi, ce să vă zic, cam ăsta a fost vlogul de astăzi. Mai mic așa, de fapt, probabil de acum încolo vlogurile așa vor fi. O să-mi aleg o zi în care să filmez sau dacă am vreo cursă mai interesantă sau cine știe ce, oricum pe weekend slab curse interesante. Ce mai trebuie să bag aici? Mânușile. Opa. Luăm țigările. Portofelul pentru carduri. Bă, mi-am luat un portofel foarte mișto, ăsta făcut handmade. Am fost, cred că acum 2 săptămâni în New York și erau niște africani, ceva, nu știu. Mi-a zis de unde era, dar nu mai știu unde. Și aici are un zeu al norocului pentru ei. Bă, cred că e etiopian. Cred, ceva de genul ăsta. Și foarte mișto, am dat, nu știu cât am dat, 14 lire pe el. În cap aici o grămadă de carduri, le-am înghesuit aici pe toate. Nu cap chiar toate, dar le-am înghesuit. Stați așa, că vă zic câte sunt. E așa. 1, 2, 3, 4 și cu tahograful 5 aici. 1, 2, 3, 4, 5, 10 carduri. Și așa micuț. Și așa nu prea port eu altceva după mine. Asta îl lăsăm să băgăm cardul. Cheie la mașinică. Apropo, sunt jantele gata, o să le ridic marți, când sunt liber, mă duc să le ridic și să le și pun pe mașină. De-abia aștept, Doamne, arată genial, de-abia aștept. De-abia aștept să văd cum dau pe mașină. Și după urmează următorul episod, următoarea modificare? Da, să spunem modificare. Nu o să vă spun, oricum o să fac un vlog, probabil că o să iau jantele și cu mașina frumos, așa elegant, și o să vă spun ce am de gând cu mașina, pentru că m-am schimbat total din ce aveam de gând, cum să mi-o fac. Mi-a venit altă idee și mai genială. Gata, asta a fost vlogul de azi. Nu uitați să dați și voi un like, share, subscribe, unsubscribe, ce mai vreți voi. Și vă pregătesc o surpriză aici pe canal. Nu o să vă spun momentan despre ce este vorba, doar am perfectat așa câteva idei cu cineva și o să apară ceva foarte blană pe canal și sper să mă țin și de chestia asta, că eu promit multe că am făcut, că fac, că dreg și nu fac nimic, că nu mă țin. Gata, ne vedem data viitoare. Pa!